videoclip, un nou episod, o nouă minune de asta. Ne situăm în Cehia și am o minunată cursă de vreo 3 ore. Am mai avut cursa asta, Cehia, Germania. În card de la Calipa. Pentru Buchelberg. Aici în Cehia e frig, tată, frig rău. Frig tare. E o cursă de 3 ore, 300 de kilometri la intrare în Germania. Am mai avut cursa asta, după aceea spus dacă îmi dă cursa de ZF sau nu. Free. Ok. Hai să le legăm. Iu, ce frig este, ce frig este. Bun, dat booking la fiecare. Eu am înghețat mâinile. Din câte vă ziceam, am 4 ore. Traversez Praga. Bam. La intrare în Germania este descărcarea. Am 3 ore 500, ajung la ora 15 în prezent. Ai, de capul meu că abia aștept să ajung. Și acasă și tai leu. Nici nu mai zic. Azi e joi. Sunt curios, v-am spus dacă îmi dă cursa de la ZF, dacă îmi dă, că am făcut acum ceva timp cursa asta, acum ceva săptămâni în urmă, zile, săptămâni. Și după aia mi-au dat cursă cu încărcare seara de la ZF. Nu mai știu exact cât, dar cred că era scurtă, dacă nu mă înșel oare. Nu mai știu de unde până unde. Cred că erau vreo 5 ore, dacă nu mă înșel eu, de cursă de la ZF. Dar sincer să vă zic, nu mai știu unde era descărcarea. Dar dacă nu, trebuie să-mi caut o parcare, decât după ce am fost atunci descărcat la cursa asta, am ajuns în parcare la ZF, am tras perdele și m-am pus până la 10 în pat acolo. Dar acum nu știu. Dacă nu-mi dă cursa de la ZF, trebuie să mă reorientez pe altă parcare, să caut altă parcare, să mă duc să fac. Nu știu. Vedem.
E un frig afară, nu pot să vă zic. Trebuie să și alimentez undeva, dar bănuiesc că după Praga am să alimentez, sau chiar în Praga, depinde dacă găsesc un OMV, un mall, ceva. Am să să alimentez faile, dar vreau să scap de frigul ăsta, să nu mai fie frig, nu mai vreau. Vreau să fie primăvară, să fie vară, să fie frumos, să fie cald. Ok, am înțeles, a fost iarnă, a fost gata, dar au plecat, nu mai... E, nici rău nu e, atât timp cât stai în parcare, știi, mă dai drumul la căldură și dormi, dar când dai jos din mașină, când conduci, parcă, na, nu știu, nu știu. Am trecut și de Praga, tot frumos, acum trebuie să caut neapărat undeva să alimentez. Uite, aici este în 1800 de metri un Peco, dacă este un OMV sau un mall, ceva, mă opresc să alimentez. Pe Google Maps ce nu văd, nu se vede. Încă am în bord, dar prins check-in, nu înțeleg de ce, nu înțeleg de cum, gen efectiv random s-a prins de ceva zile în urmă și nu merge efectiv. Gen mă refer că nu dispare, nu știu. Dispare check-in, deci trage bine, trage normal, ia vezi ce Peco este atât. A, Orlen, bun, este Orlen, e perfect. Mă opresc să alimentez. Dar ce e? Oh, dar ce așa de micuțe? Alo? Ce vreme de nimic, vreme stat în pat, nu făcut nimica, trebuie să aibă o toaletă în Peco asta de mic, că am nevoie la toilet, neapărat. Vreme urât, maxim cu spun. Azi pentru mine este joi. Mâine vineri. Joi, vineri. Dacă îmi dă azi cursa de la ZF, ar trebui să fie de vreo 5 ore descărcare dimineață, dar vedem. Ideea e că dacă nu îmi dă cursa de la ZF, trebuie să-mi caut parcare și după aceea dacă îmi caut parcare în altă parte, trebuie să mă întorc înapoi. Da. Că descărcarea e într-o zonă mai așa și nu am tare multe parcări și parcarea cred că e suficient de departe și fiind, nu mai țin minte. De fapt era pe descărcarea. Dar nu cred că ai autostradă gen în apropiere să mergi să te parchezi sau un magazin ceva. Că pe Germania în principiu te parchezi pe autostradă, că la magazin nu ai voie, gen la Lidl n-ai voie. La astea n-ai voie, că ți-ai amendă, caia. Și trebuie să te parchezi pe autostradă. Mai am 2 ore și 19 până la descărcare și de acolo vedem. Ajung la ora 15:01 în prezent la 15:01, da? E gen chiar la intrare în Germania undeva. E important că e rapidă descărcarea și deja când știi că o ai a doua oară cursa, deja știi cum descarci, unde intri, ce faci, unde mergi, cât durează. Dacă mai țin bine minte, prima oară a fost mai complicat să-mi dau seama unde descarc, gen la ce ușă trebuie să merg ca să descarc, la ce ușă trebuie să merg ca să descarc, gen ca să întreb că trebuie să descarc. Asta vreau să zic. Ceața afară, urât, efectiv urât maxim.
azi e 28 ianuarie pentru mine, se termină și ianuarie, vine februarie, termină și februarie, vine martie, da? Trec ani, trec tot, ce să mai... Da, mai am încă o oră și 14 km până la descărcare. Auzi, o oră și 14 km. O oră și 14 minute până la descărcare. Am primit cursă cu încărcare mâine din Germania, descărcare luni în Franța la Oberweiss. Și încarc mâine la ora 9 și trebuie să aștept până la ora 20 pentru o eventuală cursă, până la ora 20. Da, nu știu să zic. Da, am vreo 2 ore până la încărcare din ce am văzut. Încarc mâine la ora 9, după aia. Da. Mâine e vineri, sâmbătă, duminică, luni. Ideea e că, na, ei te pun să aștepți până la ora 20 pentru o eventuală cursă și tu nu pleci la ora 20, că zici, las, că e și mâine o zi. Adică să stau mâine până la 20, după aia clar nu plec mâine la 20, plec sâmbătă dimineață, mă trezesc. Și așa baitanii au încă o zi în plus să-ți cauti marfă, încă sâmbătă. Da, dar ajung să scot un video de pe GoPro azi și să-l postez mâine dimineață. Mâine e vineri. Mâine este vineri. Aici e zăpadă, încă e zăpadă. Mă duc în Franța, măcar acolo nu e zăpadă, nu e în soare, nu e nimic, e 13:46. Ajung la 14:58. După aia trebuie să șterg un pic geamurile, că nu văd nimica. De la zăpada asta nu prea. Adică dintr-o parte le ștergi, dintr-o parte se fac înapoi murdare. Aiurea. Diseară joacă și FCSB cu Fenerbahce. Numai bine pot să mă uit la meci, că oricum mâncare cu mâine la ora 9, deci astăzi pot să mă uit la meci liniștit. Acum e aiurea că nu prea mai are șanse la calificare, adică trebuie să... Adică poate să califici, dar printr-o minune, nu știu. Să piardă alte echipe și ei să califice, să piardă Celtic, ca ei să califice exact la un punct diferență, să prindă ultimul loc. Ar fi o minune ca și la Benfica cu Real Madrid, când au dat gol portar în minutul 97 cu capul și s-a calificat Benfica și o picat Marseille. Dar speranța mare ultima, cum s-ar zice, speranța mare ultima. Am intrat în Germania, mai am 37 de kilometri. E ceață, e urât, cu spumii și după aia încerc să ajung cât de repede pot la o parcare aproape de încărcare și să mă pun în pat, că am ideea că am vreo 2 ore de împins până la încărcare și îi ceva. Încărcarea e la ora 9, nu știu, să mă duc undeva într-un pic mai aproape de încărcare, nici nu știu, dar ajung acum la ora 15, sincer, dacă era, mă puneam de acum în pat, dar vreau să mă uit seara la meci și să fiu cât de cât și aproape de încărcare și să stau liniștit până mâine, să mă hodinesc și să pot să postez și pe YouTube
să fie semnalul bun încât să poți să se postezi destul de repede. Și când am fost tot trecut era la fel aici, tot era așa înzăpezit, era urât, ceață, frig. Măcar asta e că mâine trebuie să aștept până la ora 20. Dar măcar mă hodinesc, adică încarc pe mă pun înapoi în pat. Da. Aia ce se face. Sesam, deschide-te. Merge. Sesam, deschide-te. Nu? Tot. Sesam, deschide-te. Nu vrea. Alo? Sesam, deschide. Nu. Chiar trebuie să mă dau rost din mașină. Trebuie să mă dau rost din mașină. Chiar era necesar. Aici trebuie să sună. Alo? Păi de-aia și unde apăs de... Unde sună? A, aici cred că. Alo? Ia. Normal că acum avem. Nu pe leacă de zăpadă. Alo? Abladen? Was hast du? Two pallet. Hilfe. Hey, warte mal kurz, ich muss kurz anrufen. Okay. Zeig mal. Hey Thomas Siebens, hey, da ist gerade noch einer gekommen und hat 2 scheiß Paletten Canapolis. Ja, Kathi hat gesagt, das wäre eigentlich nicht mehr gekommen. Geil. Ja, passt. Merci. Hey, du 2 Minuten. Okay, okay. Thank you. Zwei Minuten. Okay. Okay. 2 minute. Opa! Să văd cât am până la încărcare. Sper să n-am mai mult de 200 de kilometri. Bă. Am ajuns la încărcare, descărcare. Încarc de la MG casting 96 de și am de încărcat 2 paleți de 986. O oră 39. Forța. Și o parcat undeva pe autostradă. Undeva să fie cât de cât aproape, acolo este un autohof. Dacă vine bateană să mă descarce, cred că.
Oare reușesc să-l împing pe ăsta? Sau nu? Nu poate. Dar poate. Totuși. Și încă o dată. Hai că a reușit ceva. Forță! Mamă! Mi-am consumat toată energia. Paletul ăla. E o parcare, vei. O parcare. Undeva cât de cât aproape. Chiar și la o jumătate de oră distanță. Tot e bun. Numai că nu prea văd parcare. Dar poate este pe sens opus. Știți ce zic? De aici este o parcare. Good. Poate este gen pe sens opus, gen după ce acolo este un Lidl, dar n-am voie să parchez la Lidl. Nu. Cumva. Uite aici. Poate din sens opus, gen mai mergem cu un pic, te întorci. Dar nici măcar atâta nu este. Ba, este. Și mare. Perfect. Fac aici o înturatorie. Bam, am întors. Și pe urmă pac. Așa îmi fac. Rasplatz. O oră 48, 144 de kilometri. de... Sau chiar... Să mă întorc invers. Și acolo parcare mare. Perfect. O oră 144 de kilometri. Ajung la 16:59 în prezent. Wow. După aceea hodină până mâine dimineață. Bun, am aici ștampila aferentă. Hai să-i dăm spre parcare. Cam ăsta a fost cu videoclipul ăsta. Ne auzim data aviatoare cu alt videoclip, cu altă minune de asta. Până atunci, numai bine, în sănătate și